este recomandat să nu sufli în drug test și să mergi la INML. Până în 0,8 concentrație în sânge este contravenție, tot ce depășește 0,8 este dosar penal. Deci, practic, Da. nu pățești mare lucru. N-ajungi la închisoare. Pentru că în momentul în care tu ai ieșit pozitiv, în momentul în care ți s-a făcut drug testul, s-a deschis dosar penal. Ar fi recomandat ca în situația în care știi sigur că tu nu consumi astfel de substanțe și că probabil, nu știu, ai luat un algocalmin sau orice alt medicament care are acest efect, să eviți cumva drug testul și să mergi la INML doar pentru a fenta puțin acest aspect? Bineînțeles că se pot face, însă există în aceeași măsură un risc să comiți o altă infracțiune. Deseori eu îi văd că cei de pe banda 1 merg cu un curaj fantastic către direcția în care vor ei să meargă și cei care vor să iasă, cum spui tu, de pe banda 3 sau 4, nu înțeleg de ce respectivul le dă prioritate. Un timp de reacție bun este de aproximativ o secundă. Dacă eu la 30 de km la oră mai am un metru până în trecere și văd totuși pietonul că a pus piciorul pe trecere, eu voi reacționa într-o secundă. Într-o secundă la 30 de km la oră mașina merge 8,3 metri. Eu o să pun piciorul pe frână abia după trecere. Păi salutare tuturor și bun venit la Driving Hero, un nou episod de podcast al echipei Romania Driving Experience. Numele meu este Silviu Toma, sunt instructor de conducere defensivă și sportivă și fac treaba asta de vreo 15 ani deja. Sunt și instructor acreditat BMW Level 2. Asta înseamnă că îmi permit să fac tot felul de exerciții la viteză mare pe toate circuitele din lume. În general instruiesc șoferii pentru situații astea periculoase, situații limită pe circuit. Dar de anul trecut am început și o serie de episoade de podcast dedicate siguranței rutiere, acolo unde avem invitați din toate zonele astea auto, încercând cumva alături de ei să construim un trafic mai sigur și mai prietenos, de ce nu. Astăzi îl avem alături de noi pe Mihai Pisica, avocat, care face parte din compania de avocatură ONV Law. Ei sunt și partenerii noștri pentru că știți cum e, ca orice firmă ai nevoie de tot felul de sfaturi juridice și sunt cei pe care i-am ales să facem acest lucru. Salut Mihai și bine ai venit! Te salut Silviu, mulțumesc frumos pentru invitație, mă bucur mult că sunt aici, ăsta e rodul parteneriatului de succes pe care l-am avut până acum și sper să fie așa și pe viitor. Știi că fără tine eram mâncat de multe ori și mi s-a părut foarte, foarte fain că în relația cu voi, separat de prietenia mea cu Radu, nu știu, cumva v-ați găsit toți acolo oameni foarte faini și deschiși, adică v-am sunat și la 11 noaptea, v-am scris, mi-ați răspuns, ceea ce e foarte important. Înțeleg cumva că e un tratament preferențial, dar am apreciat foarte mult lucrul ăsta și te-am chemat astăzi pentru că sunt foarte multe subiecte controversate despre care vreau să vorbim, așa că aș vrea să te simți ca acasă și să dai tot ce știi pentru că e important. Sunt foarte multe inadvertențe în lege. Cred că cel mai controversat subiect din prezent este acest drug test. Și pentru asta vreau să-ți dau eu câteva exemple sau hai să facem altfel. Eu o să te întreb niște lucruri și îmi spui cum ar trebui să procedez sau care e varianta cea mai bună pe care ar trebui să o aleg. Perfect. Eu, de exemplu, nu consum niciun fel de substanțe. Nu beau nici măcar alcool decât așa ocazional la diverse evenimente. Dar în ceea ce privește partea asta de droguri, nu mă pasionează, nu mă interesează, încerc să mă simt bine altfel. Cu toate astea, am auzit că există posibilitatea ca în cazul în care consumi diverse medicamente sau, nu știu, tot felul de substanțe care nu se regăsesc neapărat în droguri, poți să fii depistat fals pozitiv. E adevărat? Corect. Bineînțeles. Fals pozitiv, da, pentru oamenii de acasă, înseamnă că tu, neconsumând respectivele substanțe, ești supus unui test cu acest drug test și pe monitorul respectiv iese că ai consumat substanțele respective. Exact. Bun. Să zicem că mi se întâmplă lucrul ăsta, da? Deseori am văzut că se întâmplă treaba asta acolo la Victorie, eu vin deseori la circuit pe acolo prin spate pe la Guvern și e posibil să mă oprească și pe mine într-o seară. Suflu, nu suflu, cum e mai bine, cum e mai rău. Să zicem că nu am consumat nimic, sunt un șofer responsabil care nu consumă astfel de substanțe, sunt oprit de poliție și îmi pune drug testul respectiv, suflu, aleg să suflu și mi iese fals pozitiv.
care e procedura în continuare? Ce se întâmplă din punct de vedere legal? Ce poate să-mi facă poliția din punct de vedere legal? Din păcate, aici există o problemă, pentru că s-a demonstrat și cum ai spus tu, de-a lungul timpului, testele au o marjă de eroare destul de mare și asta vine în dezavantajul șoferilor, în sensul în care, în momentul în care testul a ieșit pozitiv, atenție, fals pozitiv, știm că este abia după rezultatul analizelor recoltate de la IML. Ok, da. De Deci, IML. deci el e pozitiv, dar noi nu știm că este fals pozitiv sau e pozitiv cu adevărat. Este fals pozitiv poate pentru noi, pentru că noi știm că n-am consumat absolut nimic și cu toate astea rezultatul e pozitiv, dar pentru polițist, El e pozitiv. exact, în fața legii, în momentul ăla, în fața organului, este Nu m-am gândit pozitiv. la punctul ăsta de vedere, e foarte fain. Da. Pasul 2, mergi la Institutul Național de Medicină Legală, unde ți se prelevează... Obligatoriu? Deci chiar dacă mi-a ieșit pozitiv... Obligatoriu. Deci asta e procedura normală. După ce am suflat în drug test, trebuie să... Sau mă rog, înțeleg că îți spune ceva sub limbă, de fapt, nu sufli. Sincer, cred că așa am înțeles Se și eu. ceva N-am avut de-a face până acum cu vreun test de genul ăsta. Sincer, și etilotest în aproape 10 ani de permis, o singură dată am suflat în etilotest. Excelent. Și a fost negativ, slavă Domnului. Ok, deci după drug test, în mod obligatoriu te duci la INML. Da. Ok, exact. Unde ți-a sânge. Exact. Și de aici începe cea mai neplăcută parte pentru șofer. În sensul... Păi de ce? Că dacă n-am nimic în sânge, îmi spune pe loc și plec acasă. Asta într-un scenariu de bază. Dar din păcate lucrurile nu stau chiar așa, pentru că durează foarte mult până se obțin rezultatele respective. În primul rând, în cele mai multe situații trebuie să fii tu cel care plătește rezultatul analizelor. Cu toate că tu să zicem că faci asta a doua zi sau chiar pe loc, rezultatele durează pentru că există multe teste în lucru. Stai 2 secunde. Deci la INML trebuie să-mi plătesc singur analiza? Da. Pentru rapiditate, da, pentru că există următorul risc. Rezultatele în medie 6, 7, 8 luni. Cam atât durează să fie gata rezultatele. Însă rezultatele nu vor ajunge la dosar, pentru că în momentul în care tu ai ieșit pozitiv, în momentul în care ți s-a făcut drug testul, s-a deschis dosar penal. Automat? Automat, da. Și ți se suspendă dreptul de a conduce? Absolut. Ok. În momentul în care plătești, da. Vine mai repede rezultatul? Nu vine mai repede rezultatul, doar că se va comunica la dosar imediat ce e gata rezultatul. Vreau să subliniez diferența asta. Să zicem că rezultatul e gata în 6 luni de la momentul la care ți s-au prelevat probele. Da. Dacă plătești tu, în momentul în care rezultatul este gata, imediat se va comunica procurorului practic către dosarul... Altfel durează în plus față de cele 6 luni? Până când vor fi plătite analizele de către stat. Exact. Deci după ce mi iese rezultatul, ca rezultatul să ajungă la dosarul procurorului, statul trebuie să plătească analiza. Exact. Și cât durează să plătească analiza? Am auzit, bine, nu neapărat la drug testuri, dar în proceduri cu IML-ul am auzit de cazuri când au stat analizele în sertar 1 an, jumătate, poate 2. Da. Ok, deci ca să fim cât se poate de rapizi, trebuie să ne plătim singura analiza. Ai idee cam în jurul cărei sume se învârte? Deci am citit în jur de 1000 de lei, 1200. Ce mai 1000 de lei că nu iai? Depinde, pentru că pentru unele persoane 1000 de lei... Da, era o glumă din partea mea, că să destindem un pic atmosfera. Da. Bun, deci asta e procedura, îmi plătesc analiza, oricum stau 5-6 luni. Cel puțin. Fără drept de a conduce. Având în vedere situația actuală, da. Fără drept de a conduce. Fără. Deci asta cu dosar penal activ, din păcate. Cu dosar penal activ, probabil că în momentul în care se depistează că nu am avut niciun fel de substanță în sânge, se anulează acel dosar penal, se dispune soluția clasării pe motiv că fapta nu există. Ok. Deci minimum înseamnă undeva la 6-7 luni în care tu stai fără permis de conducere. Exact. Bun. După ce vine rezultatul, ajunge pe masa procurorului, se demonstrează că este fals pozitiv. Ce se întâmplă imediat după? După cum am spus, dosarul penal se închide, se clasează pe motiv că fapta nu există. Îți redobândești atât permisul de conducere cât și dreptul de a conduce.
Ok. Și banii pe analiză? Banii pe analiză trebuie să ai puțină răbdare și puține resurse, astfel încât să mergi în instanță pentru a-ți recupera Deci ca să-ți sumele cheltuite. recuperezi suma respectivă, trebuie probabil să acționezi statul în instanță. Exact. Ok, excelent. Deci nu o să facă nimeni treaba asta. În majoritatea cazurilor sunt convins că nu o să se întâmple. Bun. Dacă eu în aceste 6 luni, având în vedere că nu am permis de conducere, eu cod din asta trăiesc, da? Dacă n-am permis de conducere, nu mănânc nici eu, nici copiii mei, nici nimeni, da? Din familia mea. În aceste 6 luni, pentru că eu nu pot să-mi desfășor activitatea și să zicem că pot să demonstrez cu acte că eu am venituri de 50.000 de euro pe lună, dau un exemplu acum. Ce se întâmplă? Că dacă înmulțim 50.000 de euro cu 6 luni, înseamnă vreo 300.000 de euro. Cine îmi dă mie înapoi acești 300.000 de euro? Din punctul meu de vedere, și subliniez că din punctul meu de vedere, în situația aceasta ai putea să dai în judecată statul român Ok. pentru recuperarea tuturor sumelor de care tu ai fost privat. Dacă viața ta depindea, dacă locul tău de muncă depindea de Și asta condus. fac, sunt instructor de conducere defensivă. Fără permis nu poți plec de acasă. Exact. Dacă ți se întâmplă chestia asta, din punctul meu de vedere, da, poți acționa în instanță statul român pentru a-ți recupera sumele. Și acum, din experiența ta, există cauză de câștig în procent de 50%, 80% sau 10%? N-aș putea să cuantific. Așa, din experiență. N-aș putea să cuantific, îmi pare rău, nu pot să Ok. fac. N-aș vrea să dau o cifră falsă. Dar nu e imposibil să recuperezi suma Nu e, respectivă absolut dacă și deloc. demonstrezi Nu. cu hârtii. Bineînțeles, atât timp cât legea prevede, îți oferă calea asta, chiar ar fi păcat să nu o urmezi. Deci ăsta este cazul clasic în care m-am oprit, am suflat, am fost la INML, am stat 6 luni, am plătit și așa mai departe. Bun. Cazul 2. În același scenariu, mă oprește agentul de poliție și refuz drug testul. Ce se întâmplă în momentul următor? Pașii sunt aceiași. Se face deplasarea la INML. Deci, în mod obligatoriu, mă duc la INML. Da. Și dacă, conform drug testului, ar fi un fals pozitiv, în sânge clar, dacă n-am consumat, nu mi iese nimic. Absolut. Deci este recomandat să mergi la INML. Este recomandat să nu sufli în drug test și să mergi la INML. Depinde. Răspunsul meu depinde. Depinde de cât de mult vrei tu să riști. Eu n-aș putea să recomand cuiva să nu sufle, pentru că e contrar legii până la urmă. Ok. Da. Bine, trebuie să facem puțin abstracție de faptul că tu ești destul de apropiat de ce înseamnă legislație și legi și absolut tot ce ține de zona ta și trebuie să facem o recomandare, hai să spunem, cât se poate de obiectivă și care cumva să-i ajute pe oameni. Așa că o să încerc să spun întrebarea altfel și în măsura în care poți să-mi răspunzi în contextul pe care l-am creat, te-aș ruga să o faci. Ar fi recomandat ca în situația în care știi sigur că tu nu consumi astfel de substanțe și că probabil, nu știu, ai luat un algocalmin sau orice alt medicament care are acest efect, să eviți cumva drug testul și să mergi la INML ca să susții în continuare demersul poliției doar pentru a fenta puțin acest aspect? Silviu, ca să vorbim un pic pe... Deci nu fug de lege, fug și de INML. Mă duc la INML, eu practic vreau să mă protejez pe mine și cumva să nu mă pun în situația în care 6 luni să stau acasă și familia mea să moară de foame. Asta e ideea. Da. Eu cred că raționamentul de la care ar trebui să pornim în luarea deciziei astea este să analizăm un pic cifrele care se vehiculează privitor la marja de eroare. Pentru că se spune că în jurul a 15% ar fi marja de eroare a testelor. Asta înseamnă că rata de succes e de 85%. A drug testului. Exact. Eu zic că ăsta ar trebui să fie principalul argument când luăm decizia de a face acel drug test sau îl refuza pentru a merge la INML. Pentru că procedural vorbind, situația diferă din punctul de vedere al faptului că, din câte am înțeles, se face o mică examinare, medicul îți face o mică examinare. Deci ajung la INML. Exact. Am refuzat drug testul, am ajuns la INML.
ți s-au prelevat probe de Da, sânge și medicul îți face o examinare în care îți spune, domne, e apt în momentul ăsta, la da, momentul examinării, este apt sau nu este apt de a conduce. Are afectate capacitățile fizice, capacitățile motorii și așa psihice mai și așa departe. mai departe. Exact. A, deci, Da, este o evaluare vizuală. exact. Exact. Și medicul decide dacă vei putea conduce mai departe până când iese rezultatul analizei. Da. Eliberându-ți o Mm, dovadă, probabil cu valabilitate cu 15 drept zile, de, exact, cu drept de circulație care probabil trebuie reînnoită. la fiecare 15 zile. Deci la fiecare La 15 fiecare zile trebuie să mergi 15 zile. la tribunal, la La judecătorie, parchet. la Da. parchet. Ok. Procurorul face demersul ăsta. Practic și aici, dacă locul meu de muncă e, să zicem, într-un alt oraș sau într-o altă țară, la 15 zile trebuie să mă prezint la... Din păcate, da. Deci nu se poate face nimic online sau să împuternicești pe cineva să facă lucrul ăsta. Nu. Din punctul meu de vedere, nu. Deci nu, Pentru trebuie că să îți mergi trebuie pe... dovada în original. Am înțeles. Da. Ok. Nu poți prezenta în momentul în care ai fost oprit de către agent, să-i prezinți o copie sau orice. Am înțeles. Orice document de genul Interesant că, uite, ăsta e un alt subiect de discuție, dacă mă pot prezenta în copii atunci când mă oprește poliția sau nu, dar ajungem un pic mai târziu la treaba asta. ăsta. În regulă. Bun, deci, am refuzat, am fost la INML, medicul spune că sunt apt să conduc, practic nu obțin permisul înapoi, permisul rămâne la poliție, dar îmi eliberează acea dovadă. Aștept din nou 6 luni, da? Este din nou rezultatul, practic se întâmplă același lucru, doar că eu în cele 6 luni am avut dreptul de a conduce. Bun. Există posibilitatea să fi consumat substanțe și să iasă fals negativ? Aici chiar nu aș putea să răspund. Bănuiesc că din moment ce rata de marja de eroare e de 15%, cred că se aplică în egală măsură și fals pozitiv și fals negativ. Mihai, am terminat cu drag testul. Cred că suficient de informații legate de subiectul ăsta. Nu vreau să ne depărtăm foarte tare de zonă și să rămânem la alcool. Pentru că, așa cum bine știm, toleranța în România este 0. Da? Orice este peste 0,00 se consideră contravenție, ți se suspendă dreptul de a conduce, corect? Da, cu o mică nuanță că tot ce este între 0, tot ce depășește 0,0, însă până în 0,8 concentrație în sânge este contravenție, tot ce depășește 0,8 este dosar penal. Deci este o Da. considerată infracțiune. Exact. Ok, și asta înseamnă că ți se întocmește dosar penal, ți se suspendă sau ți se anulează dreptul de a conduce? Cred că ți se suspendă pe o perioadă de 90 de zile sau ceva de genul ăsta. Din punctul meu de vedere, până nu ți se soluționează dosarul penal, nu ai dreptul de a... Nu ai drept de a conduce? Și poate să dureze un an sau Poate 2. să dureze și mai mult. Da. Ok, interesant. Da. Bun. Zi-mi un pic care e diferența. Deci, în momentul în care ai comis această infracțiune, pe lângă faptul că ți se suspendă dreptul de a conduce, rămâi și cu acea pată pe cazier, nu? Care este valabilă pe perioada suspendării, nu? Trebuie, în primul rând, ca să înțelegem cum funcționează parcursul dosarului penal. Așa. Dosarul penal e instrumentat de procuror. În momentul în care procurorul consideră că toate cercetările și tot probatoriul este finalizat, dispune trimiterea în judecată a inculpatului, a persoanei care a consumat peste alcool, peste măsura legală. În momentul în care, cum se obișnuiește în România, în situații de genul acesta, în majoritatea cazurilor se dispune condamnarea la pedeapsa închisorii cu suspendarea executării pedepsei. Deci practic da. Nu pățești mare lucru. N-ajungi la închisoare. Nu, exact. Nu e cu executare, deci nu ajungi după gratie. Asta Așa, din punct de vedere social, cu ce mă încurcă pe mine că am primit această pedeapsă cu suspendare? Aici are relevanță pata în cazier despre care discutai anterior, pentru că va apărea acea pată în cazier, va figura în cazier pe perioada celor, să zicem, 3 ani la care tu ai fost condamnat cu suspendare, 3 ani de închisoare, și încă 3 ani, care este perioada de reabilitare, din momentul în care se împlinește termenul dispus de către instanță de 3 ani,
mai urmează încă 3 ani perioada de reabilitare. Abia după acei 3 ani se șterge Pata din cazier. infracțiunea, Și fapta practic din dacă cazier. tu, nu știu, ai nevoie să te angajezi undeva și ți se solicită cazierul judiciar, apar cu acea Absolut. infracțiune și cumva îți dă niște limite din punct de vedere social și Absolut. ok. Bun, păi eu zic că e foarte bine că e 0,00, pentru că oricum oamenii în general au tendința, lasă-mă că beau un păhărel, beau o țuică și îmi trece, știi? Hai că beau o Exact. bere, mănânc ceva, nu iese, lasă că mai stau câteva ore și tot așa. Deseori avem tendința să exagerăm și iată că statisticile asta arată că în continuare foarte multe accidente, într-un procent foarte mare, sunt provocate de cei care consumă băuturi alcoolice. Eu am fost pus în niște situații de-a lungul timpului, cu toate că încerc cât se poate de mult să fiu cât se poate de lege, încerc să respect cât se poate de mult legea, cu toate că sunt om și eu greșesc, dar am fost deseori pus în niște situații în care, îți dau un exemplu, pietonii au traversat prin loc permis, deci pe trecerea de pietoni, dar fără să se asigure. Ce înseamnă fără să se asigure din punctul meu de vedere? Dacă eu am viteza legală pentru sectorul respectiv de drum, adică 30 de km la oră în dreptul trecerii de pietoni, sunt și cu piciorul pe frână, da? Și când mai am un metru până la trecerea de pietoni, unul dintre cei care sunt pe margine aleg să traverseze, din punctul meu de vedere, acel pieton nu s-a asigurat suficient. Pentru că un timp de reacție bun este de aproximativ o secundă. Dacă eu la 30 de km la oră mai am un metru până în trecere și văd totuși pietonul că a pus piciorul pe trecere, eu voi reacționa într-o secundă. Într-o secundă la 30 de km la oră mașina merge 8,3 metri. Eu o să pun piciorul pe frână abia după trecere. Am înțeles. Da? Deci eu din punct de vedere fizic nu am cum să opresc mașina. Și la legea asta spune că ai prioritate pe trecerea de pietoni cu condiția să te asiguri să nu-i pui pe ceilalți în pericol. Da? Bun. Cu toate astea, dacă un polițist, hai să spunem, nu de cele mai multe ori, dar în 7 din 10 cazuri, alege să-i suspende dreptul de a conduce șoferului și nici de cum să-l amendeze pe pieton. Care-i părerea ta aici? Cum vezi tu lucrurile? Ți se pare normal? Adică, și oricum este cumva și greu de demonstrat un astfel de caz. Din punctul meu de vedere, agentul constatator ar trebui să țină cont de toate aceste circumstanțe, în sensul că pe lângă obligația pietonului de a se asigura când se angajează să traverseze, mai este și obligația privind conducătorului privind conduita preventivă, ceea ce înseamnă că nu trebuie să deranjezi ceilalți participanți la trafic prin acțiunile tale. În situația descrisă de tine. Eu dacă aș suna brusc, să zicem, exact. Cel din spate ce ar face? Exact. Lucrurile astea sunt de asemenea interzise. Așa că trebuie să vedem și trebuie să judece pe moment agentul constatator care obligație prevalează în momentul ăla. Da, fii atent. Eu am auzit-o, poate e legendă, dar eu nu cred că sună cumva e relevantă explicația. De obicei, ți se suspendă ție ca șofer dreptul de a conduce pentru că e mai simplu așa pentru polițist. Gândește că poate pe trecerea de pietoni un copil. Poate e minor. Sau poate nu e minor, dar n-are cine umblă cu buletinul ăla, hai să fim serioși. Tu, pentru că ești în mașină, deseori ai permisul, ai talonul, ai buletinul, e mai ușor în primul rând să te legitimeze. Sau dacă e un bătrân, știi cum sunt românii? Tocmai de bătrân te-ai luat, că ăștia nenorociții merg cu viteză și așa mai departe. Și începe acolo un scandal de mai bine polițistul se lipsește. Nu știu dacă e reală treaba asta sau nu, dar îmi vine în minte întrebarea următoare. Într-o astfel de situație m-ar ajuta o cameră de bord? Din punctul meu de vedere, da. Pentru că, să zicem că în urma situației descrise de tine, agentul constatator a dispus suspendarea dreptului de a conduce și reținerea premisului. În 15 zile ai drept de a contesta procesul verbal și în aceeași măsură ai dreptul de a administra absolut întreg probatoriul de care dispui pentru a-ți dovedi nevinovăția. Vorbim aici despre martori, vorbim despre imagini video și absolut orice probă care poate veni în susținerea apărărilor tale. Te întreb asta pentru că sunt foarte multe guri care spun că atâta timp cât aparatul respectiv, aparatul video, nu este omologat, nu poate fi luat în considerare ca probă în instanță.
În legislația românească nu am cunoștință de obligație de a omologa și nici nu cred că există posibilitatea unei persoane fizice de a omologa o cameră de bord. Make sense, Da, clar. nu cred că există această posibilitate pentru mine, pentru tine, în calitate de persoane fizice. Omologarea, într-adevăr, are sens pentru autorități, pentru Poliție, pentru radar, exact, exact, Ok. pentru că trebuie să vină și să îndeplinească niște condiții astfel încât proba să fie considerată legală. Am înțeles. Pentru a nu fi verificată și pusă la îndoială de fiecare dată. În momentul în care ai o imagine înregistrată de o cameră aparținând poliției, cameră care este omologată, legalitatea imaginii respective nu poate fi pusă la îndoială. Nu poate fi pusă la îndoială, ok. Da. Nu, m-am gândit că poate totuși există suspiciunea că poate ai putea să modifici proba sau ai putea să faci ceva în Photoshop sau habar n-am într-un program din ăsta de editare și să întârzi cumva, nu știu, momentul în care pietonul pune piciorul pe trecere sau aici mă gândesc că poate totuși se gândesc că ai putea să faci ceva și de asta ar cere. Bineînțeles că se pot face, însă există în aceeași măsură un risc să comiți o altă infracțiune. Așa e, da, nu m-am gândit la asta. Da. Bun, loc permis pentru traversare reprezintă trecerea de pietoni. Acolo cumva pietonul are prioritate de trecere, da? Da. Cu condiția să se asigure tot ce am vorbit mai devreme. Pe unde mai putem traversa în mod legal, din punct de vedere legal? Din punct de vedere legal, asta înseamnă ca pietonul să nu fie sancționat. Da. Pe la colțurile intersecțiilor. Pe la colțurile intersecțiilor, fără să avem prioritate. Fără să avem prioritate. Deci, asta e situația în care pietonul trebuie să-mi acorde mie prioritate și eu, dacă sunt băiat bun, îl las să treacă sau nu. Da. Da, deseori am văzut că șoferii sunt destul de educați și le acordă prioritate chiar și în locul ăsta. Da. Deci acolo trebuie. Da, dar știi ce e interesant? Că deseori când se întâmplă treaba asta, pietonii nu știu că e o nouă prioritate pe la colțul intersecției și cumva se revoltă dacă nu le acorzi prioritate. Aici este o problemă de necunoaștere a legii. Evident. Ar trebui să se informeze toată lumea un pic mai bine cu privire la drepturile și mai ales la obligațiile pe care le au. Mai ales în ceea ce privește propria siguranță. Mihai, vreau să-mi spui așa. Consider că am dreptate, cumva și dovedesc că am dreptate sau hai să zicem probele pe care le depun eu la dosar sunt suficient de grele astfel încât să am câștig de cauză. Și totuși există posibilitatea să te prezinți în instanță sau să se judece cazul tău în lipsa ta. Din experiența ta, contează să te prezinți în ceea ce privește decizia judecătorului? Adică pentru el contează că tu, din respect, te-ai dus acolo în instanță și ți-ai susținut cauza? Din punctul meu de vedere, mai ales cum sunt în România foarte multe contestații susținute doar pentru a amâna aplicarea suspendării dreptului de a conduce, în cazul în care te știi nevinovat și ai un probatoriu suficient de bun încât să demonstrezi lucrul ăsta, contează foarte mult să te prezinți în instanță, pentru că judecătorii, la fel ca noi, sunt și ei oameni. Ok. Și apreciază de la caz la caz și general simt cum stau lucrurile, da. Bănuiesc că totuși au o experiență de viață și în ceea ce privește meseria lor și exact, atunci tot timpul m-am gândit la treaba asta pentru că am fost și eu pus în situația în care, mă rog, mi s-a suspendat dreptul de a conduce la un moment dat și mă gândeam, oare dacă mă duceam conta? Și uite că dacă mi s-ar mai întâmpla treaba asta, chiar m-aș duce. Să înțeleg că ai pierdut contestația. La un moment dat, Ți s-a respins contestația. Da, mi s-a respins. Am înțeles. Într-adevăr, nu mai știu, era în localitate 100, mă rog, viteza maximă admisă era 50, am avut 101 sau 102, ceva de genul ăsta. Deci, cu siguranță, dacă m-aș fi dus acolo, probabil că ar fi contat și ar fi trecut cu vederea. Evident că era enorm peste viteza maximă admisă, doar că era undeva la ieșire din Giurgeni, nici o casă pe stânga, nici o casă pe dreapta, mai aveam, 200 de metri până la ieșirea din localitate și am accelerat un pic mai mult. Nu spun că sunt mândru de treaba asta, dar a fost cumva o greșeală, zic eu, asumată și peste care totuși ar fi putut trece cu vederea pentru că nu pusem pe nimeni în pericol. Mă îndoiesc. Aici țin să te contrazic. Așa. Pentru că dacă
imaginile aparatului radar și înregistrările acestuia rezulta în mod clar că, unul la mână, tu erai în localitate, doi la mână, aveai peste 50 de kilometri, aveai cu 50 de kilometri mai mult peste limita legală, nu cred că vreun judecător ți-ar fi dat câștig de cauză într-o situație de genul ăsta. Nu, câștig de cauză însemnând că știi că există acea marjă de eroare a aparatului radar. Da, există o decizie în altei curți pe marja de eroare a aparatului radar, care spune că asta este avută în vedere doar în momentul omologării acestuia, astfel încât nu poate fi folosită ca apărare de către contestatori. Am auzit deseori treaba asta, vedem foarte multe filmulețe pe social media, șoferi opriți de agentul de circulație, șoferi cu o anumită atitudine, care nu vor să semneze procesul verbal sau, știu eu, încearcă să facă, aruncă procesul verbal pe jos, încearcă să-l umilească pe agentul de circulație. Eu oricum consider că în momentul în care te-a oprit polițistul, și dacă ai dreptate și dacă n-ai dreptate, șansele ca tu să fii iertat sunt mai mari dacă îi vorbești frumos. Asta e clar. Ca în absolut orice situație. Exact. Dar deseori există această dorință noastră de a epata și de a demonstra, mai ales dacă avem o poziție socială, nu știu, cumva privilegiată și, nu știu, mama și cu tata lucrează nu știu unde, să abuzăm de treaba asta, nu eu, în general oamenii, și atunci să începem cu tot felul de amenințări sau tu știi cine e mama, tu știi cine e tata, tu știi cine sunt eu și așa mai departe. Zi-mi un pic cum vezi tu lucrurile din punctul ăsta de vedere. Ce înseamnă să îți întocmească agentul de circulație un proces verbal pe care tu nu-l semnezi? Te ajută cu ceva treaba asta? Nu te ajută cu absolut nimic. Adică faptul că semnezi procesul verbal nu înseamnă că îți recunoști vinovăția pentru contravenția reținută de agent în procesul verbal, ci înseamnă doar faptul că tu ai luat la cunoștință de conținutul procesului verbal. Asta e tot. Singura diferență relevantă din punctul meu de vedere este cu privire la termenul în care tu poți să contești procesul verbal respectiv. Pentru că dacă îl semnezi în momentul întocmirii lui, termenul de 15 zile începe să curgă din momentul ăla. Din momentul ăla. Dacă tu refuzi să-l semnezi, agentul constatator e obligat să ți-l trimită prin poștă acasă. Este obligat să ți-l trimită prin poștă acasă. Bineînțeles. Și trebuie să ți-l trimită, sper să nu greșesc, în 6 luni de la întocmirea lui. Dacă nu a fost comunicat în termen de 6 luni, fapta se consideră prescrisă și... Și probabil că unii se bazează pe treaba asta. Nu semnesc procesul verbal, că poate polițistul Elene să-mi trimită PV-ul acasă. Se mai întâmplă. În rest, nu mă ajută cu absolut nimic. Nu. Deci procesul verbal este oricum întocmit. Exact. Bine, și că asta era ideea principală, termenul de 15 zile în cazul în care nu semnezi, când începe să curgă din momentul în care ți s-a comunicat prin poștă procesul verbal acasă. Astfel încât să zicem că ai avea mai mult timp la dispoziție pentru a-ți pregăti apărările. S-au făcut tot felul de modificări în legislație legate de partea asta de siguranță rutieră. Au apărut tot felul de legi care cumva susțin siguranța rutieră. Legat de circulația în sensul giratoriu. Știu că s-a modificat ceva legat de prioritate. Poți să-mi spui un punct de vedere aici? Eu abia așteptam, sincer îți spun, modificarea asta, pentru că pe vechea lege era un pic nonsens cum se desfășurau lucrurile, în sensul în care avea prioritate cel care părăsea sensul giratoriu, indiferent că, să zicem, cum, de exemplu, luăm exemplu Brașovului, care are sensuri giratorii mai mari, 3, 4 benzi, poate. Vechea lege, cel care putea să fie și pe banda 4, în momentul în care semnaliza părăsirea din sensul giratoriu, avea prioritate și trebuia să îi se acorde prioritate. În acest moment, dacă tu ești, să zicem că ești pe banda 4 și vrei să părăsești sensul giratoriu, trebuie să, în primul rând, să semnalizezi intenția de a schimba fiecare bandă progresiv până când ajungi pe banda 1. Exact, până când ajungi pe banda 1 care îți permite să părăsești sensul giratoriu. În momentul ăsta, tu acordând prioritate tuturor celor care sunt pe benzile inferioare. Și cumva e mai logic. Dar știi care e problema acum? Foarte puțini oameni știu lucrul ăsta.
Da. Și deseori eu îi văd că cei de pe banda 1 merg cu un curaj fantastic către direcția în care vor ei să meargă și cei care vor să iasă, cum spui tu, de pe banda 3 sau 4, nu înțeleg de ce respectivul nu le dă prioritate. Da. Bun, de legea Anastasia, o lege care poartă numele fiicei mele și cumva empatizez cu ea și mi se pare foarte, foarte tare că se întâmplă treaba asta în sfârșit, pentru că mi se pare că s-a întârziat foarte mult cu această decizie. Zi-mi un pic ce presupune legea Anastasia și... Legea Anastasia presupune modificarea codului penal în sensul în care un conducător auto, dacă se află sub influența băuturilor alcoolice, substanțelor psihoactive sau dacă nu deține permis de conducere și produce un accident soldat cu unul sau mai multe decese, judecătorul este obligat să îl condamne la închisoare cu executare. Este obligat. Este obligat. Există exact obligația aceasta, s-a introdus acum obligație aflată în sarcina judecătorului de a condamna inculpatul la închisoare cu executare. Ok, practic înainte puteai să scapi tot cu suspendare, înțeleg. Bineînțeles. Și din păcate... Sunt foarte multe cazuri în istorie dacă stăm să ne gândim exact, așa. Acesta era trendul. Pentru că, bine, legat de ce a durat atât să avem o lege de genul ăsta, pentru că nu degeaba se numește legea Anastasia. A venit ca o reacție a unui eveniment nefericit. Pentru că, din păcate, așa se întâmplă lucrurile în România. Deși există premisele, există studii, există toate datele disponibile, până nu există un Caz eveniment... Bine, au fost foarte multe cazuri, probabil că cazul Anastasia a sensibilizat mai mult, fiind un copil foarte mic. Exact. Și atunci cineva a luat această decizie care, din punctul meu de vedere, nu are cum să facă decât bine. Exact. Pentru că asta avem multe exemple de copii din ăștia de bangata care au avut mașină de la tati, de la mami, mașină cu 5-600 de cai putere, au provocat astfel de accidente și acum sunt bine mersi prin cine știe ce țări și fac tot felul de alte lucruri care până într-un punct tot acolo se ducă. Da. Bun, zi-mi un pic despre legea 20 pe 2020 care reglementează condusul defensiv. Pe mine mă privește clar, pentru că eu din asta trăiesc cumva și de ce nu, eu îmi doresc ca fiecare șofer să treacă pentru un curs de condus defensiv, pentru că la un moment dat trebuie să trăim și noi într-o țară civilizată, să conducem ca afară, că toată lumea vrea o țară ca afară și cred că este unul dintre puține demersuri care ar putea să îndeplinească dorința asta. Ce știi despre legea 20 pe 2020? În primul rând, eu mă bucur foarte mult că a venit o inițiativă de genul ăsta din partea statului, pentru că știm foarte bine că este necesar. Este necesar din multe puncte de vedere și mai ales pentru că lipsește infrastructura. Și dacă nu ai infrastructură, trebuie să existe educație rutieră pentru a complini lipsul ăsta pe care îl tot plângem de atâta timp. Da. Pentru a încuraja conducătorii auto să urmeze cursuri de conducere defensivă, am văzut că a instituit niște facilități fiscale în sensul în care cheltuielile realizate cu un curs de conducere defensivă se deduc. Adică se deduc inclusiv pentru o persoană fizică, inclusiv pentru angajator, dacă hotărăște o firmă de curierat, de exemplu, dacă hotărăște să... Dar tu crezi că este fezabilă din punct de vedere fiscal? Bineînțeles. Din moment ce există, din moment ce e reglementată, absolut. Ok. Bun, zi-mi un pic, am un caz recent, dacă sunt depistat de poliția dintr-o altă țară, că merg cu viteză prea mare pe un anumit sector de drum, viteză cu mult peste cea admisă pe bucata respectivă, are dreptul să-mi suspende permisul de România? Bineînțeles. Atât timp cât asta este măsura, asta este pedepsa în țara respectivă, da. Mai mult decât atât, dacă acea contravenție este contravenție și în România,
ți se suspendă dreptul de a conduce și în România. Pentru că autoritățile comunică. Ok, deci, interesant, stai puțin. Deci dacă sunt în Germania, da? Da. Și, nu știu, am făcut o contravenție. Nu are rost să specificăm acum ce. Dar contravenția din Germania nu reprezintă contravenție în România. Mi se suspendă dreptul de a conduce doar în țara respectivă? Doar în țara respectivă, exact. Uite, nu știam treaba asta. Să dăm și un exemplu aici. Tot ai specificat mai devreme cazul, depășești cu peste 50 de km la oră limita legală. Da. Dacă în Germania ți se suspendă permisul dacă depășești cu 45 de km la oră, 40 de km la oră limita legală și tu depășești cu 45 de km la oră limita legală. În Germania ți se suspendă permisul, însă în România pragul acesta fiind de 50 de km la oră. Incredibil. Ai voie să conduci în România? Da. Fantastic. N-am știut treaba asta. Trebuie să existe corespondență între... Și există o bază de date comună, înțeleg, și autoritățile comunică între ele. Da. Okay. Cel puțin la nivelul Uniunii Europene sunt convins că există. Mihai, sunt persoane care au permis de conducere românesc, dar au și permis de conducere dintr-o altă țară europeană. Te oprește poliția în România, da? Îți suspendă dreptul de a conduce permisul românesc și rămâi cu cel de, să zicem, UK. Ajungi în Germania, te oprește din nou poliția, pentru că tu consideri că poți să faci asta, că sunt mulți șmecheri care vor să fenteze legea, și prezinți permisul de UK. Ce se întâmplă? În atare situație se suspendă dreptul de a conduce. Nu se suspendă permisul, cum se spune deci, în popor. Dacă mă oprește poliția în Germania, ei văd în baza aceea comună de date că eu nu mai am dreptul de a conduce. Exact. Chiar dacă tu te afli în posesia unui permis de UK sau unui permis românesc, depinde care ți s-a practic, asta era valabilă când probabil nu exista această bază de date. Exact. Și oamenii cumva încercau să fenteze. Da. În momentul ăsta cred că e foarte ușor de verificat pentru că pe tine te vor identifica după datele tale personale. Și cum stăm cu legislația în România? Mai sunt zone de acoperit, mai sunt zone care nu știu, legile sunt date cum sunt date de oameni fără competențe. Care e părerea ta de avocat aici? Înainte să ne concentrăm pe ce legi ne-am dorit să avem, cred că ar trebui să le aplicăm pe cele pe care le avem în prezent. Pentru că observ, și aici nu vorbesc în calitate de avocat, vorbesc în calitate de cetățean, de șofer, văd foarte multe cazuri în care poliția efectiv închide ochii. Foarte mulți șoferi. Ceva de genul? Mi se întâmplă în fiecare zi. Să văd șoferi care trec pe roșu, să văd șoferi care depășesc coloane pe linia de tramvai și tot felul de lucruri de astea obișnuite aproape pentru București. Nu mai zic de parcare neregulamentară, asta este aproape un subiect tabu deja, pentru că nu mai are niciun sens să discutăm, s-a discutat absolut, s-a epuizat subiectul din punctul meu de vedere și iată că suntem cu aceeași problemă pe cap și în prezent. Da, sincer, și eu m-am gândit și sunt multe zone în care efectiv e blocată o bandă, pur și simplu e blocată cu tupeu o bandă și îmi dau seama că banda respectivă, dacă stai să te gândești la câți kilometri de drum am putea să câștigăm, ar putea să fluidizeze traficul într-un mare fel. Pe de altă parte, unde să parcheze toate acele mașini? Sincer, problema mea nu e cu mașinile parcate pe prima bandă. Eu am o problemă cu mașinile parcate pe trotuar. Pentru că văd zilnic cazuri de oameni care sunt nevoiți să ocolească pe șosea. Mașini parcate pe trotuar. Așa e. Și tu ești om, chiar dacă ești avocat. Și greșești. Zi-ne ce lege ai încălcat când ai fost la volan, asumat, neasumat sau din greșeală sau... Și dacă te-a ajutat faptul că ai fost avocat când te-a oprit poliția. Știi că în America, de exemplu, dacă te oprește poliția și îi spui că ești avocat, deja se schimbă tonul vocii. În România contează treaba asta? Sincer să fiu, de când sunt avocat nu m-a oprit niciodată poliția. Am aproape 4 ani de avocatură și nu m-a oprit niciodată poliția. Nici măcar pentru un control de rutină, dacă îți vine să crezi. Okay. În schimb, am antecedentele mele în de când erai perioada de glorie de la începutul șoferiei, când și eu am avut permisul suspendat în 2 rânduri. De 2 ori, ok. Da, într-un interval de 6 luni chiar. Și ce lege ai încălcat? Viteză, probabil. Nu, niciodată.
Niciodată viteza? Nu. Niciodată nu încalc viteza peste limita de 50, astfel încât să-mi suspende permisul, să nu ne înțelegem Nu o făceai, că greșit. acum clar nu mai faci deloc. Da. Problema a fost că am depășit coloana. În apărarea mea nu am văzut că era coloană pentru că aveam 2 tiruri în față, am încercat să le depășesc și m-am trezit blocat, Ok. coloana stând și eu înaintând către nicăieri și cu mașina cu girofarul pornit venind din față. În momentul ăla am Minunat. știut ce o să se întâmple, eram fără speranță, dar repet, în apărarea mea n-am văzut. Și a doua oară? A doua oară a fost noaptea minții, pentru că era aproape înserat afară, curbă, linie continuă, eram cu 2-3 prieteni în mașină și chiar m-am uitat în oglinda din stânga și am văzut, și acum țin minte, un Logan MCV argintiu și mașina mea de la momentul ăla era gri, mă rog, nu Da. argintiu, gri. Da. Și am văzut că a depășit 2 mașini și a venit în spatele meu. La ieșire din curbă, agentul constatator mă oprește pe mine și îl oprește și pe tipul din spatele meu. Și am zis, ok, pe mine m-a oprit ca martor, dar de ce m-a oprit pe mine ca martor? Că e posibil că eu să nu fi văzut ce s-a întâmplat. Și domnul agent constatator vine la mine și îmi spune, domnule, îți pregătiți actele că am văzut că ați depășit în curbă și pe linie continuă. Zic, poftim? Zice, da. E martorul din spate care a declarat că l-ați depășit. Martorul din spate care era tipul care depășise, de fapt, cele două Incredibil. mașini. Da, Deci cumva și în această situație te-ar fi ajutat o cameră de bord. cu siguranță. Trebuie să ne cumpărăm camere de bord, clar. Eu mi-am cumpărat, recomand. Serios? Spate, mi-am Față cumpărat. spate. Față spate. Da. Singurul motiv pentru care nu mi-am cumpărat deocamdată o cameră de bord este că nu merg în fiecare zi cu aceeași mașină și 2, sunt atât de multe pe piață că nu știu ce să aleg. Ok. Sunt foarte multe modele, unele filmează 4K, altele mai puțin, altele mai puternic. Una are cu baterie, una nu are baterie și tot așa și nu sunt hotărât ce model să aleg. Am înțeles. Eu pot să-ți recomand, n-am nicio problemă. Dar Poți lasă să mă întrebi oricând, e ok. Excelent, perfect. Bine, Mihai, mulțumesc tare pentru prezența ta aici. Știu că timpul e super important pentru toți și știu și că vii din celălalt capăt al Bucureștiului. Ai fost la birou, bănuiesc azi, nu? Bineînțeles, de acolo vin. Da. Cu siguranță trebuie să mai facem, că mai avem foarte multe subiecte, doar că încerc să ne încadrăm mereu în 50 de minute, o oră, pentru că devine cumva obositor pentru cei care se uită la noi. Dar, clar, data viitoare o să venim cu alte întrebări și mai provocatoare. Poate dai și mai mult din casă decât ai dat de data asta, dar eu zic că am avut niște informații interesante pentru oameni, așa că mi-o la revedere de la tine aici și ne vedem cu drag data viitoare. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru invitație, Silviu, și cu aceeași plăcere o să vin și data viitoare. Mulțumesc tare. Mult. Bun, și pentru cei care s-au uitat la noi, mulțumesc tare că v-ați mai rupt din timpul vostru și că ați ales să vă uitați la podcastul Driving Hero. Până data viitoare, vă spun să conduceți cu grijă și să nu uitați că întotdeauna vă așteaptă cineva drag acasă. Zi faină!